Bună seara, doamnelor și domnilor! Bine v-am găsit într-o zi istorică. Să știți că eu atunci când v-am zis că povestea asta cu Roșia Montană ar trebui trecută în cărțile de istorie, n-am glumit foarte mult așa. Este de fapt istoria mizeriei pe care noi toți am trăit-o și o trăim în continuare în acești ani plini de confuzie, le spune. Sigur, ceea ce s-a întâmplat în ultimele, să le zic, 24 de ore în România, sau dacă vreți în ultima săptămână în România, e important din foarte multe puncte de vedere, dincolo de faptul că democrația în România are o problemă cu politicienii care se tot rotez la guvernare și care spun una în campanie, alta fac după aceea, dincolo de faptul că am avut probabil cele mai mari proteste din România, atenție, pentru un scop mai degrabă ecologist, dincolo de toate astea, vă spun, interesante sunt evoluțiile și să vedeți imediat de ce. Probabil ați aflat până la această oră că după, sau impresionați sau gândindu-se așa că peste câteva zile vin studenții, de exemplu, în capitală, politicienii și impresionați de amploarea protestelor care deja sunt în stradă chiar și la această oră, au trecut mai devreme pe aici, pe la TVR, politicienii au decis să retragă proiectul Roșia Montană. Cum asta? E complicat. În primul rând trebuie să știți că a intervenit o fractură cel mai probabil la nivelul USL-ului, că cei doi lideri ai acestei formațiuni politice care guvernează țara, în mod cert n-au mai vorbit despre acest proiect cel puțin și în mod sigur și-au găsit fiecare interesul lui în această poveste. În continuare o să vedeți o succesiune de declarații care au avut loc începând din această dimineață cu o declarație a președintelui PNL Crin Antonescu referitor la Roșia Montană și încheiată după amiază cu o nedeclarație practică a președintelui Traian Băsescu. Astăzi, deși discuțiile din Parlament nici nu au început, am un punct de vedere ferm și definitiv conturat în legătură cu proiectul Roșia Montană. Cred că proiectul exploatării la Roșia Montană nu poate fi susținut. Proiectul fie ar trebui retras, ceea ce probabil nu e cazul, de vreme ce guvernul l-a trimis, fie cred că trebuie respins. Noi am crezut că era necesar să avem o comisie parlamentară care să îi cheme și pe cei care erau pro și cei care erau contra, să discute cu proiectul de lege pe masă. Între timp, liderii politici ai două din cele mai mari grupuri din Parlament, și anume domnul Antonescu și domnul Blaga, au spus înainte să se facă vreo comisie că ei sunt contra. Atunci ce facem? Facem o comisie ca să-i convingem pe domnul Blaga și Antonescu? Nu mai avea nicio rost. Există o uriașă cantitate de suspiciunea că decidenți politici în această chestiune nu ar acționa conform cu interesele publice, naționale, legitime. E foarte clar că acum decizia e luată și haideți atunci la Senat să închidem cât mai repede proiectul. Păi, unde mai e problema? De-abia aici încolo apare problema, nu știu cum să vă spun. În primul rând, vă rog să remarcați faptul că declarațiile, am mai zis Ponta una cu proiectul care e mor și îngropat. Deci dacă n-ar fi zis treaba aia, eu v-aș fi făcut și în continuare vă fac atenție asupra faptului că declarațiile celor doi lideri sunt extrem de aproximative. După amiază a mai ieșit Crin Antonescu după ce s-a întâlnit cu liberalii lui și a zis, gata, domnule, noi votăm împotriva acestui proiect. De fapt, ceea ce s-a decis astăzi este, anularea dezbaterii din Parlament pe proiectul Roșia Montană Gold Corporation. El va trece în procedură de urgență cu un minim de dezbateri, mare atenție, și va fi votat foarte repede. Ce-o ieși de la vot acum, să vă spun sincer că eu încă am emoții foarte mari. De ce? Pentru că săptămâna trecută am aflat că va trece de Parlament. Și asta indiferent ce vor spune cei doi lideri politici, asta pentru că o parte importantă a parlamentarilor, să zicem, au fost convinși deja de, importanța strategică pentru țara noastră a acestui proiect. Acum, lucrurile se complică. N-aș vrea să speculez foarte mult pe această temă și la cum se prezintă lucrurile în momentul de față e așa o euforie generală. Toată lumea zice, gata, domnule, am bătut Ungaria. Gata, domnule, am bătut Canada sau RMGC-ul ăsta, da? Poate batem și Turcia mâine. Doamne ajută să fie așa. Însă, lucrurile s-ar putea complica. În această seară, totuși, o să merg puțin pe ipoteza că gata, s-a terminat cu Roșia Montană și că de aici încolo apare întrebarea ce facem mai departe, vedeți? Înainte de a merge totuși mai departe cu acest subiect, aș vrea să vă arăt o evoluție a acțiunilor la bursa din Toronto, a acțiunilor Gold Corporation, care s-au prăbușit pur și simplu în această după-amiază, începuseră să scadă încă de vinerea trecută, dar când s-a deschis în această după-amiază la noi dimineața la ei, au căzut cu aproape 70%. Deci dacă facem un calcul la cât erau săptămâna trecută și cât erau astăzi, a fost pur și simplu
prăbușire, da? Deci o vânzare masivă. După care s-au stabilizat. E adevărat, s-au stabilizat la un nivel de ăsta, la jumătate de preț față de cât erau săptămâna trecută, dar această evoluție, deci ce vedeți aici, evoluția de o zi, ziua de astăzi, da? Acest gen de evoluție sugerează că cineva le-a și cumpărat. Cum acționarii mari, importanți ai Gabriel ăsta, sunt niște companii importante specializate în minerit, este de presupus că ei au cumpărat, deci doar 30% se tranzacționează liber pe piața canadiană, ceilalți au 70% și probabil că n-au aruncat cu ele în piață în momentul în care au auzit ce se întâmplă în România. Este de presupus că cineva, probabil mare, s-a apucat să cumpere aceste acțiuni. De ce? Păi de aici încolo încep întrebările, nu știu cum să vă spun eu dumneavoastră. Înainte de a intra în istoria destul de murdară, i-aș zice eu, a proiectului Roșia Montană Gold Corporation, aș vrea să vedem ce ar trebui să facă în continuare guvernul. Vedeți, există o doamnă la Roșia Montană care este simbolul acelei localități, doamna Sanda Lungu. O mai țineți minte din reclamele la RMGC. Acum se pune la modul serios problema, ce face doamna Sanda Lungu? Și aș vrea să o tratăm cu maximă seriozitate, pentru că, vedeți, Roșia Montană, în momentul de față, este o localitate moartă. Așa cum v-am explicat și cu altă ocazie, sigur, autoritățile locale au fost cele care au interzis orice fel de activitate acolo pentru că urmează să se demoleze totul și să facem o mare mină, așa, o mare gaură în pământ. Dar de aici încolo cred că e datoria noastră, a societății, a opiniei publice, dacă vreți, care a intervenit în toată povestea asta, să nu o lăsăm pe doamna Sanda Lungu în sărăcia în care e în momentul de față. Mă refer la roșie, nu neapărat la doamna Sanda Lungu, care lucrează și e plătită de RMGC. Da? Adică, cred că Guvernul României și noi toți avem datoria ca imediat, în perioada imediat următoare, în zile, să zic, în zile, să deschidem proiecte de infrastructură care să dea de lucru unor oameni care în mod sigur vor rămâne pe drumuri dacă compania asta pleacă, ăia care erau la manifestațiile de acum câteva săptămâni, din vară, da? Mineri, vorba vine mineri, nu e minerii ce fac ei acolo, adică lucrează mai degrabă cu excavatoare, de că nu intră în mină, deși aveau lămpașuri, am văzut și la festivitățile de ieri, uniforme curate foarte frumos, nu sunt chiar mineri, dar trecem peste chestia asta. Guvernul României are datoria să facă investiții în infrastructură în perioada imediat următoare, care să le ofere locuri de muncă pe termen scurt acestor oameni. Da? Cam ce face Gabriel ăsta, da? Pe de altă parte, cred că tot Guvernul României, pe termen mediu mai ales, trebuie să conceapă și să-i atragă, să o învețe pe doamna Sanda Lungu să trăiască din altceva decât din mineritul ăsta care se poate dovedi, uite, în momentul de față foarte periculos și pe care societatea românească în ansamblu ei l-a cam respins. Da? Adică trebuie să o învățăm pe doamna Sanda Lungu, în primul rând, să vorbească mai frumos, că vorbește foarte urât. Am văzut-o în niște înregistrări pe care nu mi le-am permis să vi le dau la televizor, că mă amendează CNA-ul, să vorbească mai frumos, să fie ospitalieră, să-și deschidă o pensiune, să atragă turiști care, slavă Domnului, o zonă extraordinară din punct de vedere geografic și mai ales din punct de vedere istoric. Noi, poporul nostru, nu înțelegem nici valoarea banului, nici atunci când valoarea banului nu mai contează, sau valoarea aurului în cazul de față. Să știți că Roșia Montană este mai mult decât oricare localitate din această țară certificatul de naștere al nostru, al românilor. Acolo se întâlnesc, practic, niște vestigii extraordinare despre daci și despre romani. Ei, nu știm lucrurile astea, nu ne interesează. Am zis, dă-le dracu, ne interesează de niște locuri de muncă, ne interesează. Eu le fac în fiecare seară aici la această emisiune, apologia locurilor de muncă. Dar sunt lucruri pe care banii nu le pot cumpăra, pur și simplu. Așa că ceea ce vă propun este ca în perioada următoare guvernul să se ocupe de această localitate și de fapt de această zonă, să bage bani și în educarea publicului, că acolo mai sunt în momentul de față 2 pensiuni și o crâșmă de asta cu păcănele și o alimentară și cam atât, da? Deci nu există loc de muncă de altfel în Roșia Montană, și să învețe pe localnici, să-i și finanțeze, să facă turism. Ca au cu ce, nu de altceva. Acum, haideți să vorbim puțin despre ce se va întâmpla în relația cu compania canadiană. Bineînțeles că se pune problema plății unor despăgubiri. Întâi îl ascultăm pe premierul Victor Ponta în relația cu despăgubirile astea, după care o să dezvolt eu un pic. Dincolo de îngrijorările legitime legate de faptul că de ce nu face statul român sau ce se întâmplă cu cianura, erau și partea de avantaje, anume legată de investiții într-un proiect și de locuri de muncă. N-am vrut să dau eu o decizie și să pierdem procesul și să începem să căutăm bani de la guvern. Am vrut să există o decizie a Parlamentului. Eu nu știu cât vor cere și despăgubiri. Doar nu o să încep eu să-i sfătuiesc acum cât să ceară, Doamne ferește. Dimpotrivă, eu vreau să nu ceară nimic. Dar probabil că vor cere. Probabil că o să plătim toți și cred că e corect să spunem acest lucru, faptul că la un moment dat vom plăti cu toți.
Că, repet, banii publici sunt tot de la cetățenii acestei țări. Cred că premierul Victor Ponta ar fi fost bine să se abțină de la orice astfel de comentarii, dar pentru că tot le-a făcut, acum haideți să vorbim noi puțin despre ele. Bineînțeles că, în primul rând, Guvernul României trebuie în momentul de față să inițieze un dialog cu compania Gabriel Resources asta, că în RMGC e și statul român. Deci RMGC-ul e practic un vehicul financiar prin care cele două companii canadiene, ea și Minvest-Deva, s-au asociat ca să facă marea exploatare, da? Deci primul lucru pe care trebuie să-l facă domnul prim-ministru este să-l sune pe domnul Șova și să-i spună: dacă nu te-ai uitat la televizor, află că avem o problemă. Trebuie să te întâlnești din nou cu mama domniei voastre și să negociați o închidere a acestui proiect, dacă se poate, cu niște daune cât mai mici, niște despăgubiri cât mai mici pentru țara noastră. În paralel însă mai sunt unele lucruri de făcut. Vedeți dumneavoastră, tot de câte ori se întâmplă câte o chestie de astea, iese așa câte unul pe la televizor și zice: să plătească ai care au furat, ai de-au luat banii ăia să plătească. Nu merge chiar așa, dar există într-adevăr un drept pe care statul român îl are, dacă vrea să se și folosească de el, să se întoarcă într-adevăr cu despăgubiri pe care oricum statul român o să le plătească, să ne înțelegem. Deci negociază domnul Șova, nu negociază, nu rezultă ceva bun la negocierea, uite, cu Bechtelul s-a descurcat cât de cât, adică n-au ieșit cu niște sute de milioane sau niște miliarde, ci doar niște zeci de milioane, da? Poate se descurcă și cu Roșia Montană la un preț așa mai decent, să nu murim nici noi sau să ne crească TVA-ul, Doamne ferește, ca să plătim Roșia Montană, cum s-a apucase Victor Ponta să inițieze la așa niște cifre săptămâna trecută. Da? Trecem peste chestia asta. Deci, dacă nu reușim treaba asta și oricum ar trebui să începem, că e de datoria noastră a acestei societăți, să ne cunoaștem istoria mizerabilă, v-am zis, a acestor ani, cred că autoritățile române trebuie să mai dea drumul la niște lucruri. Trebuie să aflăm cu toții ce s-a întâmplat în acest proiect, cine au fost vinovații și mai ales dacă s-ar putea afla și cât a luat fiecare. Vedeți, eu nu pot să vă spun în seara asta, domnule, cine a luat bani de la Roșia Montană și cine nu. Cine a luat bani se vede la televizor, da, pe contracte de publicitate. Da, ați văzut, înainte de începerea acestei emisiuni a avut reclamă la Roșia Montană. TVR-ul are contract cu Roșia Montană. Asta mă oprește pe mine, Guran, să vorbesc? Nu. Dacă alții se simt la fel de liberi, e treaba lor. Dacă nu se simt, e păcatul lor. Însă, când vine vorba de politicieni, foarte interesant discursul de astăzi al lui Crin Antonescu. Ați văzut? Există o suspiciune în societatea noastră că, când a zis că politicienii sunt corupți. Da, există această suspiciune. Ba mai mult decât atât, eu vă spun că e cazul să dăm drumul la niște autorități publice de cercetare. SRI-ul știe multe despre povestea asta cu Roșia Montană. De acum 20 de ani știe. DNA-ul, doamna Chioveși, căutați în arhive. Arhivele alea vechi de pe vremea PNA-ului, să vedeți ce găsiți acolo legat de Roșia Montană. Hai să vă fac un scurt istoric, așa? Să-mi dați voie să-mi iau și notițele, că a necesitat un pic de cercetare, că am uitat și eu de atâta vreme. În primul rând, vă fac cunoștință cu domnul Frank Timiș. Ați auzit de el? Poate dacă vă uitați mai mult la televizor ați auzit de el. Dacă n-ați auzit de el, să știți că este un fel de miliardar așa. Adică, după omul se declară miliardar. Eu am avut întotdeauna dubii că ar fi foarte bogat, deoarece meseria de bază a acestui domn este să dea țepe. Țepe, mare atenție, inginerii financiare în toată regula. Deci vântul e mic copil pe lângă Frank Timiș. La un moment dat i s-a suspendat chiar și dreptul de a acționa pe bursa de la Londra, tocmai pentru că e specializat în niște lucruri. Deci acest domn Frank Timiș, australian de origine română, s-a prezentat în data de 4 septembrie 1995 la compania care se numea pe atunci Regia Autonomă a Cuprului Deva, actualul Minvest, și a zis: hai să facem împreună o treabă. Păi au zis: ce să facem? Că uite, nu reușim aici să mai scoatem aur, argint, ce să faci tu cu noi? Păi zice: lăsați-mă să mă uit eu aici în haldele voastre de steril, facem o cooperare, uite, un contract de cooperare între mine, Frank Timiș, și voi, RAC Deva. Să mă uit eu prin haldele voastre de steril, să vezi ce găsesc eu acolo, ceva senzațional. În spatele acestui domn s-a aflat mai tot timpul un personaj pe care nu vi-l devoalez încă, un personaj important pe care de asemenea o să-l recunoașteți. Deci ăsta a fost episodul 1, 1995, 4 septembrie, nu suntem încă decât în prezența unui contract de colaborare care nu obligă pe nimeni la nimic. Pe 28 mai 1996, domnul Frank Timiș cotează la bursele canadiene, atenție, a mers pe 2 burse, compania Gabriel, îi zice altfel, Gabriel nu știu cum atunci, împreună cu o companie din Londra. De ce a venit cu ea? De ce a cotat-o la bursă? Păi a făcut o subscripție și a zis: eu, Frank Timiș, în România o să fac și o să dreg. Poate găsesc chiar și aur. Iar lumea a zis: ia uite bă, ce a zis ăsta, auzi, găsește aur. Hai să-i dăm, știți, e cam bancul ăla cu mult aur, știi, cu
cu peștișorul sud. Deci, ce facem? Îi dăm bani domnului Frank Timiș. Bineînțeles că investiția inițială a fost o glumă, dar omul a patentat genul acesta de afacere pe care o să vi-l povestesc eu în această seară, în mai multe astfel de tipuri, de aia a și fost eliminat la un moment dat de pe bursa de la Londra. Deci asta se întâmpla în 28 mai 1996, mare atenție, încă nu suntem în asocierea care a rezultat puțin mai târziu. Și anume pe 7 iunie 1997, când acest domn, nu știu dacă îl cunoașteți, n-avea greutatea politică pe care a avut-o mai târziu. Era doar ministrul industriei. Călin Popescu Tăricianu se numește domnia sa și pe 7 iunie 1997, sub ministrul industriei Călin Popescu Tăricianu și încă un om foarte important la Agenția Națională de Resurse Minerale. Mare atenție! E un personaj pe care nu-l știe, mă rog, îl știu cei care sunt în branșa asta, așa publicul nu-l știe. Se cheamă Mihail Ianăș, un domn care a condus în toți acești ani Agenția Națională de Resurse Minerale și care a sfârșit, bineînțeles, ca angajat al lui Frank Timiș. Deci acolo e o treabă de mare amploare. Deci Gabriel în 97, Gabriel Chirac Deva fac societatea asta mixtă care se numea atunci Eurogold Resources. Foarte frumos. Deci este compania actuală. Ce a păzit domnul Tăricianu, eu îl consider responsabil pentru această asociere. Bun. Hai să mergem mai departe în timp. Suntem în anul 1999. S-a schimbat guvernul Ciorbea, în care Tăricianu era pe vremea aia ministrul industriei, a venit guvernul Vasile cu domnul Radu Berceanu, în caz că nu l-ați recunoscut, sunt convins că l-ați recunoscut, ministrul al industriei. De fapt, dacă mi-amintesc eu bine, cred că v-am mai și povestit, la vremea respectivă eram reporter la Ministerul Industriei și a fost prima dată când l-am văzut în carne și oase pe domnul Frank Timiș și a dus chiar de domnul ministru Radu Berceanu ca să mi-l prezinte. Zice, domnule, un investitor serios, să vezi ce treabă facem noi cu asta. Deci, pe vremea guvernului Radu Vasile au fost acordate licențele de explorare și exploatare, atenție, pentru Minvest Deva. Deci, ok, Minvest Deva se asociase în povestea asta cu Gabriel, dar licențele erau deocamdată la Minvest Deva. Aici intervine un punct neclar în cercetările pe care le-au făcut alții mai deștepți decât mine. Găsiți, să știți, întreg timeline-ul ăsta și de fapt chiar mai detaliat pe româniacurată.ro, făcut de niște profesori de la Academia de Studii Economice. Ei bine, undeva în perioada 99-2001, dați-mi următoarea, colegii, undeva în perioada 99-2001, deci în perioada guvernelor Isărescu, în care tot Radu Berceanu a fost ministru al industriei și apoi Năstase cu Dan Ioan Popescu la Ministerul Industriei, s-a întâmplat acest transfer, care până la urmă a devenit cuiul lui Pepelea, transferul licenței de la Minvest Deva de exploatare a aurului, da, către RMGC, compania în care era și Gabriel și era și majoritar pe deasupra. Vedeți? Asta s-a întâmplat atunci undeva în perioada 99-2001 și eu sunt convins că și SRI-ul și DNA-ul fostul PNA știu exact când și cum și cine ce a semnat. Da, mă rog, nu insist foarte mult. Undeva în anul 2006, bun, deci în tot acest timp, mai trebuie să fac o precizare, în tot acest timp, domnul Gabriel ăsta, Frank Timiș, de fapt, s-a tot îngrășat pe bursele alea. Mai venea în România și zicea, ia să vedem ce am găsit aici. Aur. Mult aur, ca vorba peștișorului. Deci vreau mult aur. Uite, avem aur, am găsit aur în România, în partea asta, argint, ce nu s-a mai văzut. Timp în care făcea subscripții, da? Majora capitalul și investitorii veneau la Toronto cu bani. Și a ajuns, uite, pe bursa aia de la Toronto, a ajuns astăzi Gabriel la 600 de milioane de euro. Numai că domnul Frank Timiș, la un moment dat, după perioada, înainte de perioada asta, domnul Frank Timiș a vândut. Adică asta este de fapt nota omului, așa face întotdeauna. Deci el vine cu o poveste la bursă, pe mai multe burse, și zice, fac și dreg, am găsit petrol, am găsit nu știu ce metale rare, da? Și ei dau bani. De ce? Sunt proști? Nu, e om serios. Deci zice, eu, uite, eu sunt milionar, sunt australian, nu sunt român, că român sună prost, sunt australian. Și vin cu bani și voi îmi dați mie bani. După care le duce la un preț, le ridică la un preț, după care le vinde. Și le-a vândut. Problema e că le-a vândut unora care chiar fac minerit. Da? Niște companii, o să vedeți imediat, niște companii importante din lumea asta care se ocupă de minerit, care au intrat în Gabriel ăsta și au zis, ia să vedem, ce ai tu aici? Băi, interesant, ia, ne-am uitat pe documente, da, s-ar putea să fie aur acolo. S-ar putea să fie o cantitate mare de aur acolo. Ia să vedem, mai ai și alte licențe în alte parte? Da, uite, mai am și aici licențe. Deci a fost, el și-a făcut treaba și a ieșit din poveste. Asta e, cum să vă spun eu, e definiția de țeapă pe bursă. Așa se dă țeapă pe bursă. În mod legal, te-ai spălat pe mâini și ai plecat. În anul 2006, în vreme ce Călin Popescu Tăricianu ajunsese prim-ministru al României, iar la Ministerul Industriei, deja se numea Ministerul Economiei și Comerțului, era ministru domnul Codrus Sereș, s-au oprit toate exploatările miniere din România.
au zis, gata, domnule, nu sunt rentabile. Le închidem pe toate și am plecat acasă. Problema este însă că la vremea respectivă s-au păstrat aceste licențe care expiraseră. Deci ele aveau deja niște ani de zile și expiraseră și erau probleme cu ele. Licența s-a dat pe 5 ani, plus 3 în care se puteau prelungi 8 ani. Deci cam le trecuse perioada. De aici intră în scenă, bineînțeles, tot jocul de pe vremea lui Traian Băsescu președinte și guvernele Boc care s-au succedat după aceea. Nu o să intru în aceste detalii, pentru că pur și simplu de atunci și până acum, din punct de vedere legal al acestei afaceri, nu s-a mai întâmplat decât să se umfle Gabriel pe bursele respective. Asta s-a întâmplat, altceva nu s-a mai întâmplat acolo. Aș vrea să tragem linia acum și să facem așa o poză de familie. Vedeți, o istorie de 20 de ani. Iar această listă pe care eu am făcut-o aici, listă de responsabili, este doar începutul. Cine vrea să mai contribuie la ea e liber. Așa se va scrie istoria acestor ani. Niște ani de rușine pe care i-am trăit și noi ca societate civilă, alături de acești oameni politici pe care i-am pus. Acesta este personajul pe care nu vi l-am devoalat de la început. Este vorba de domnul Ovidiu Tender, aflat în bună relație cu domnul Frank Timiș și, bineînțeles, având firma Prospecțiuni, care nu se știe cum, a pus mâna pe o grămadă de studii făcute practic, sau moștenite, dacă vreți așa, de la adevărații cercetători ai României. O întreagă, niște decenii, școala românească de geologie a căutat aur și argint și minerale. Aceste studii au ajuns cumva la niște oameni la care nu aveau ce să caute. Vedeți? Aici e problema. Acești doi oameni, Tender fiind de asemenea un om extrem de puternic în toate perioadele astea, care era ca un fel de Ioan Nicolae al zilelor noastre pe la Ministerul Industriei, să știți. Deci era extrem de influent pe toate cercurile, i-a deschis ușile lui Frank Timiș și așa au ajuns, bineînțeles, în principal la ministrii industriei. Iau în ordine: Călin Popescu Tăricianu, Radu Berceanu și Dan Ioan Popescu. I-am pus jos pe primii miniștri din această perioadă pentru că eu îi consider responsabil. O supere Isărescu pe mine. E responsabil. Trebuia să știe ce face Radu Berceanu la Ministerul Industriei, chiar dacă, v-am spus mai devreme, Mihail Ianăș, ăla de la Agenția Națională de Resurse Minerale, era practic mai puternic decât toți politicienii ăștia. Era mai puternic decât toți. Știa cum se deschid ușile, cum se face și cum se drege. Aceasta este povestea Roșia Montană, ajunsă în zilele noastre. Ca să mă întorc la sugestiile către primul ministru al României, ca de la un cetățean, așa la alt cetățean. Povestea asta trebuie cercetată de organele penale. Trebuie văzut ce s-a făcut legal, ce nu s-a făcut legal, pe unde au dat, cum s-au învârtit și așa mai departe. Iar dacă tot mai vor să ne dea în judecată, după ce organele penale din România vor pune pe masă niște documente, și eu vă asigur că sunt documentate bine, și de serviciile de informație ale României de asemenea, dacă ei tot mai vor să ne dea în judecată pe la Curtea de Arbitraj de la Washington, atunci putem să jucăm și noi într-un mod cianotic, aș zice, murdar, oameni buni. Haideți să vă vorbesc exact despre ce... Acum, nu știu, am sentimentul că ne-a trecut așa ca nație glonțul pe lângă ureche. În seara asta o să vă dau un scurt preview dintr-un film pe care îl puteți găsi pe YouTube. Din păcate este doar în limba engleză. Subtitrajele le-am pus noi pentru această emisiune. Ne străduim la ora asta, dar nu știu dacă o să terminăm în seara asta, să vi-l dau integral tradus în limba română. Deci, filmul se numește One Pit sau Mina de Suprafață și, de fapt, este vorba despre o exploatare din Peru, unde exploatarea e făcută de către unul dintre acționarii majoritari de astăzi de la Gabriel. Nu știu dacă cam așa ar fi stat lucrurile în România, dar aș vrea să vedeți cam ce s-ar fi putut întâmpla. Realizat în 2011, documentarul Open Pit, Mina de Suprafață în traducere aproximativă, rămâne unul de actualitate și va mai rămâne așa câțiva ani buni. Documentarul spune povestea complexului de mine de aur Yanacocha din Peru. Este a doua exploatare minieră de aur ca mărime din lume, iar în ultimii 20 de ani a provocat o serie întreagă de conflicte deschise între localnicii afectați direct de mine și cei care beneficiază de pe urma lor. Chiar dacă aceste violențe au fost filmate în urmă cu câțiva ani, ele s-au repetat de nenumărate ori până în prezent. Pe de o parte, țăranii spun că metale grele și cianuri ajung din iazurile de decantare în pânza freatică. Imposible tomar agua para consumo humano. También hemos visto, con desgracia, desaparecer nuestras aguas y muerte de nuestros animales, etc. Y todo esto debido a la explotación minera.
Localnicii mai spun că de fiecare dată când au fost organizate dezbateri publice privind extinderea complexului minier Ianacocea, nici n-au avut loc în sălile de conferințe. Compania a avut grijă să le umple cu proprii angajați susținători vocali ai proiectului minier. Dacă vi se pare cunoscut, mai aflați că proiectul din Peru este dezvoltat de compania americană Newmont, care deține 20% din Gabriel Resources, iar asemănările dintre Roșia Montană și Ianacocea sunt multe. Câtă vreme lucrează pentru minele de la Ianacocea, aceștia așa zis mineri fac tot posibilul să-și păstreze locul de muncă. Termenul de miner este impropriu folosit, căci exploatarea se face la suprafață cu excavatoarele. Totuși, cei care au lucrat la exploatarea aurului, dar au părăsit compania, au început să vorbească. Fui una persona sana y después comencé a trabajar con la empresa Translate para Minera Yanacocha y luego caí mal trabajando junto con ellos. Y después de que caigo mal, ellos agarran y me abandonan hasta el día de hoy. No están presentes, que son despedidos, que sufren del cáncer por la consecuencia del mercurio. Están despedidos, no están presentes. Iar situația s-a complicat în momentul în care compania minieră a început să controleze și autoritățile publice. În urma unui acord cu guvernul peruan, polițiștii au primit dreptul să-și rotunjească veniturile muncind în mină în timpul lor liber. Foarte convenabil, aceiași polițiști mineri sunt chemați la protestele împotriva proiectului minier. Cât despre politicieni, asemănările sunt chiar strigătoare la cer. Alan Garcia a reușit să devină președinte al statului Peru, promițând o renegociere a redevențelor plătite pentru exploatarea de la Ianacocea. Însă după alegeri, nu numai că nu a renegociat redevențele, ci a catalogat proiectul ca fiind unul de interes național, facilitând extinderea suprafețelor de pământ dislocat în căutarea aurului. Este exact ceea ce ar fi făcut în România legea trimisă de guvern către Parlament. Situația de la Ianacocea este un exemplu clar de exploatare periculoasă într-o țară în care legislația de mediu este permisivă, iar politicienii ușor de convins.